Vă salut, dragii mei și dragile mele! Sunt Veronica Sandu și bun venit la canalul Frumuseții Vârste Elegante. Dacă ești pentru prima dată, te motivezi să te abonezi. Dacă vrei să primești notificările noilor filmulețe, activează și clopoțelul. Eu vă mulțumesc pentru receptivitatea voastră la ultimele filmulețe cu expoziția Stilul de viață a anilor 30. O expoziție inedită, frumoasă, listului Alexandru Vasiliev, care este cunoscut și prin emisiunea Mod Neprigavor, care o iubesc femeile foarte, foarte mult. Și m-a impresionat această expoziție și nu am putut ca să nu vă împart cu voi, fiindcă am văzut chiar mai aproape cum purtau înainte doamnele, cum se îmbrăcau, ce purtau. M-a impresionat, fiindcă noi putem culege ceva, ne bucură ochii, ne motivează, ne ține verticalitatea acestei expoziții, acestui frumosul în genere. Și să știți că uneori chiar nu ne trebuie să fim motivate. Nu numai pe, iată, la expoziții, muzee, concerte, spectacole, ne motivăm foarte, foarte la maximum. Dar vreau să vă trag atenție că am câteva canale care le urmăresc și îmi plac pentru motivație. Eu le mulțumesc tuturor vlogheriților care duc canale în limba română, căci le privesc și pe ele, ne motivăm una pe alta, este foarte frumos, vin cu idei neobișnuite, dar eu, în afară de Nicole Tonel și Melisa, care v-am mai spus în filmulețele mele că le urmăresc, Doamne, după 60 de ani, o franțuzoaică și o americană, de ce zic după 60? Că eu sunt în lista aceasta. De ce? Și le urmăresc și pe ele. Le urmăresc pe ele. Dar am trei canale care vi le recomand și vouă, o să vă atașez link-urile în descriere. Este Vogue Paris, care chiar mă impresionează cu moda și, desigur, cu întâlnirile vedetelor, care ne arată cum se îngrijesc, cum arată ele natural, ce rutină au de îngrijire, ce machiaj au. Natalia Portman, Kim Kardashian, Taylor Hill, Bel Hadid, alte vedete care sunt atât de simple și atât de ușor arată cum să arăți natural. Vă îndemn să urmăriți acest canal. Și British English, British Vogue. British Vogue la fel face întâlniri cu vedete, dar ce mă impresionează că acolo sunt întâlniri cu vedetele unde se dau întrebări, li se dau întrebări. Undeva la 70 de întrebări despre viață, despre stil, despre familie, despre toate. Li se pun întrebări despre stilul de viață, despre ce mănâncă, ce fac, cum se îngrijesc, cum călătoresc. La fel este o motivație foarte, foarte frumoasă. Puteți să vă întâlniți acolo cu Jane Fonda, cu Victoria Beckham, cu Cindy Crawford. Este foarte interesant, un canal foarte motivațional. Și încă un canal în limba engleză, Refinery 29, unde puteți să vedeți viața femeii mondene din toată lumea, sub lupă. Este un canal doar pentru femei, doar focusat la stilul de viață a femeii. Cum noi femeile să fim active, cum să fim motivate, ce să facem să ne simțim bine și fizic, și mental, și emoțional. Sper că această informație să vă fie de folos. Eu vă iubesc, vă îmbrățișez și să înaintăm în vârstă frumos și elegant. La revedere! Vă aștept și la alte filmulețe!